cum să faceți acțipilduri. Pentru prima dată avem nevoie de carioci, o foarfecă, un creion, un scoci, câteva foi albe și o foaie de copt. Mai întâi, pe această foaie de hârtie vom desena un desen. Eu voi desena o căpșună. După ce am terminat conturul, o să desenăm cu carioca. După ce am terminat de desenat desenul, îl vom decupa. Vom lăsa puțin spațiu alb. După ce am terminat de decupat, o vom lăsa puțin deoparte. După ce am întins hârtia de copt, vom pune puțin scoci. După ce am pus scociul, vom pune căpșunica. După ce am așezat căpșunica pe scoci, vom pune peste căpșunică un strat de scoci. Așa, acum o vom decupa. Tot așa, vom lăsa puțin spațiu ca să avem de unde să o deslipim. După ce am decupat-o, cam așa trebuie să arate. Acum vom încerca să o deslipim. Uite, după cum vedeți, s-a deslipit și încercăm să o lipim undeva. Uitați, nu se dă jos. Cam așa trebuie să arate.